găsit, m-a tot gândit din personalitatea aceasta atât de aparte, care a fost Steinhardt, care din dimensiunile sale să le evoc, mă gândeam că în momentul în care generația din care fac parte și care intra la liceu cam pe vremea când în America era festivalul Woodstock, generația mea a devenit conștientă de sine exact în momentul când generația lui Steinhardt, adică noi ca Steinhardt, paleologul, Sergio Argiotiu și toți ceilalți, își cam recâștigau dreptul la semnătură. Reintrau în spațiul public. Și lucrul ăsta pentru noi a însemnat un fel de punte, ne-a ajutat să ne identificăm pe noi înșine, apropo de modele. Că foarte mult n-au rămas, și poate că e bine că n-au rămas la aceste modele, e altă poveste. Dar noi vânam cu o bucurie greu de imaginat pentru cineva astăzi, vânam nu știu care revistă în momentul când apărea, când vedeam semnătura vreunuia din cei citați sau sigur al altora pe măsură. Steinhardt, cum bine știți, unul din lucrurile pe care erau foarte nesuferite era uniformitatea. A fi banal, a fi înregimentat. Și este una dintre explicațiile pentru care el a salutat cu mare bucurie generația tânără care intra în literatură în jurul anilor 75-80. Avea o vorbă, a fi căldicel. Exact, pentru că simțea că e altceva. Ieșea din perioada aia de cenușiu extraordinar și vedea că literatura se reașează în niște reguli ale ei, care sunt regulile, în care prima este regula noutății. Să vă spun că vreau să mă refer, ca să nu mă întind foarte mult și în măsura în care vom stabili un dialog, mai vorbim și pe alte teme, vreau să vorbesc de Steinhardt, criticul literar. Pentru că era singura dimensiune pe care noi o cunoșteam atunci. Ce s-a întâmplat în 90 când a apărut Jurnalul Fericirii, l-am văzut la domnul Gheorgheu acum și l-am invidiat pentru că al meu arată groaznic, aproape numai foaie întreagă neruptă și prin câte mâini de elevi a circulat, sigur că am și edițiile ulterioare, dar o păstrez și pasta ca pe o religă în sensul sacru al cuvântului. Deci, noi știam că Steinhardt ca semnatar de cronici literare și de eseuri și ceea ce ne atrăgea atenția era că era cu totul altfel. Nu semăna în ceea ce scria cu niciunul din ceilalți. Sigur, noi ca făcea filozofie, ne grămădeam pe rostirea filozofică și pe alte lucruri, dar felul în care scria Steinhardt, felul care scriau ceilalți, paleologul sau ceilalți, era un alt background cultural. Era un alt mod de a privi omul cu care noi nu eram obișnuiți. Și ne deschidea o rezervă de oxigen spiritual extraordinară. De pildă, are unul din volumele sale, Scale, Timp și Spațiu, începe cu un mic jurnal de călătorie acolo, prin Franța și prin Elveția, dacă nu mă înșel, și începe cu descrierea unui tramvai de până Elveția, foarte colorat. Și se bucură, da, oricum nu se aude, instinctul, da. Așa se vadă față. Deci cu bucurie de copil, că îi dai o jucărie, și dai ca descrie acel tramvai colorat. Scena nu cred că poate să o înțeleagă decât cine a trăit în cenușiul ăla al anilor 70-80 comuniști, în care culoarea lipsea. Și Steinhardt
are această capacitate teribilă de a se bucura de toate lucrurile simple, de la un vers, o imagine. Pentru el, o imagine, un vers reușit, îl face să laude un poet, pentru că înseamnă că ăla e poet. Sunt cele două dimensiuni, cred, ale criticii lui, foarte rare în critică. Bucuria și generozitatea. Noi vedem în criticul literar un fel de funcționar care clasifică, un fel de Mendeleev al operelor, care le pune în pătrățele acolo, le găsește niște proprietăți și le așează pe căprării. La Steiner nu era nimic din toate astea, era o bucurie extraordinară de a se întâlni cu frumosul și cu epicul, pentru că el mergea, și cum bine știți, împreună aceste două dimensiuni și răspunde într-un interviu, cred că chiar cum să plăca, dacă mi-aduc bine aminte, care e raportul dintre etic și estetic într-o operă literară, răspunde ceva în interviu, dar după aia mai scrie Vatra un articol în care copnea și nu, zice, n-am răspuns bine la întrebare. O operă literară e simplu, trebuie să fie 100% estetică și 100% etică. Nu sunt raporturi acolo, atât la sută aia și atât la sută aia la aia. De aici deschiderea lui teribilă. Iar acel volum pe care l-a intitulat Critică la persoana întâi arată tocmai această, după părerea mea, tocmai această asumare teribilă. Încă altă trăsătură asupra care aș atrage atenția, formidabila lui deschidere intelectuală. Nu vorbesc despre memoria lui fabuloasă, despre cât citise, dar deschiderea lui. De pildă, la un moment dat povestește că un abate l-a trimis să vadă teorema lui Pasolini, filmul, cam nerecomandat minorilor și călugărilor. Dar el vede în asta un exercițiu spiritual și îi place extraordinar film. Deci avea această deschidere. Și pentru că vorbeam de cât a citit și de lucrul se vede și în jurnalul Fericire Extraordinar și de tehnica citatului pe care o are, lui vin citatele la el, nu sunt ca să facă paradă de cultură, sunt, dacă vreți, un fel de vitraliu, cred, care îți așează lumina pe culori și te ajută să pe tine, cititorul, să alcătuiești o imagine de ansamblu. E tot o bucurie și în felul în care îți împărtășește aceste citate și care prinde dintr-o dată, într-o singură imagine, pe care o găsește, nu știu care roman dintr-un autor pe care poate tu nici n-ai auzit, găsește ceva cu care limpezește o întreagă chestiune. O altă dimensiune pe care aș vrea să nu o pierdem din vedere este ironia și umorul și mai ales capacitatea lui de a le folosește adesea când este cazul să povestească experiența carcerală prin care trecuse. Și găsește tot felul de ocolișuri, de metode ironice de a spune prin ce a trecut, în așa fel încât cine citește să priceapă, dar cenzura să poată închide ochii, pentru că a vorbit despre altceva. Și, de pildă spune, pe Sergio al George l-am cunoscut, și deschide paranteza, după cum poate adeveri și Alexandru Paleologu, închide paranteza, cine știe, zâmbește interior, deci pe Sergio al George l-am cunoscut la Jilava. Punct. Ca și cum ar spune, l-am cunoscut la Londra sau la Baden-Baden sau mai știu unde. E o chestie de noblețe. Atât. Sigur că cenzurul închide ochii la chestia asta. A reușit să apară în 80 și nu știu cât a apărut interviul respectiv. Sau, noi ca pe vremea aceea avea domiciliu, iar în paranteză, pe care nu și l-a lăsese el, la Câmpul Lung.
Iarăși, și lucruri, probabil că cineva putea face, mă gândeam aseară răspăind cărțile lui, am putea face o antologie cu asemenea trimiteri din textele, evident, dinainte de 89, în legătură cu experiența pe care o care e o experiență epică, deci el își asumă partea de a spune și în același timp, fără să provoace, să spunem, daune colaterale altora. Sigur, e de vorbit mult despre raportul credință și cultură, probabil vor vorbi ceilalți care vă stau în față în seara asta. Este una dintre persoane. El era, cum să vă spun, o lebădă neagră, pentru că nu semăna cu nimeni prin formația lui teologică, în primul rând, prin călugăria pe care avea, când am aflat noi mai încolo, că el chiar e călugăr, știți bine că se făceau pelerinaje, nu chiar ca la părtiniști, dar aproape. Dar să noi să spun și treaba asta și cu asta închei, atunci când era cazul, nu își refuza nici tăișul critic. Cu toată amenitatea, cu tot respectul, dar nu închidea ochii și vă dau doar două exemple. Unul este cel din siajul jurnalului de la Părtiniș, că știți că a scris acel celebru articol cu catarii de la Părtiniș, pentru că ceva mi-a plăcut în jurnal, o întreagă discuție acolo. Și mai are un articol în momentul când au apărut scrierile lui Ariștal, în care ilustru sociolog era extrem de vitriolant la adresa lui Flaga și a lui Mircea Eliade, iar Steinhardt voia apărarea celor doi prieteni ai săi cu mare forță și cu mare vehemență a ideilor, a spune, alminte extraordinar de elegant. Stilul lui baroc, abundența lui de adjective este tot, uitați, el supără astăzi, când noi cultivăm stilul SMS, supără dantelăria lui de adjective cu care își îmbogățește frazele, dar care sunt tot o formă de iubire. Eu așa le văd, sunt o formă de a lua obiectul și de a plimba așa lumină în așa fel încât să-i vezi toate unghiurile, toate colpurile, dar lăsa lumina din toate punctele de vedere. Deci, încă o dată, o formă de critică, cum nu se mai practică astăzi, bazată pe iubire și pe generozitate. Un personaj, într-adevăr, exemplar din multe puncte de vedere și, într-adevăr, un model. Mulțumim, pentru că domnul Băicuș are ceva asemănător de a ne spune, cel puțin așa mi s-a dat la telefon.